Salut, salut, Warbringer aici cu meciul 3 între Empire Cast și Night End. Pentru cei care n-au urmărit primele două meciuri, scorul este de 1-1 și Night End a preluat conducerea în meciul 1, însă Empire Cast a reușit să egaleze cu un build ce conține acel Bio Ball făcut din Mass Marine, Marauders, Medivacs. Meciul 3 se desfășoară pe Shakuras Plateau, o hartă care mie personal îmi place foarte, foarte mult. Nu știu de ce, poate că ai acest spațiu foarte mare să-ți construiești baza, ai un expand relativ ușor de apărat, la fel și al treilea, și este o hartă care încurajează un macro gameplay. Nu prea vezi meciuri de 10 minute pe această hartă. Bine, nu vorbesc de meciurile PvP în care cine cizuie mai bine sau îl ia prin surprindere pe celălalt câștigă meciul, dar de obicei între un Teran și un Protoss meciurile tind să fie destul de lungi. Îl vedem pe Empire Cast deschizând cu o baracă, nu nimic ieșit din comun. Ar fi fost culmea de la un Teran să vedem un Proxy Barracks, deși Goody este cunoscut pentru cizurile lui cu Proxy Barracks, tecle pe ea și apoi direct Marauder în in your face. Proba lui Night End intră frumos, vede ce se întâmplă. Ar fi vrut ea un pic să facă stricăciuni SCV-ului care construia acea baracă, așa că acum se rezumă să se mai plimbă atât timp cât mai poate, pentru că primul marin din partea lui Kez este pe drum și va alunga această probă cu ușurință, cu Ghost Rifle-ul. Night End, în schimb, începe construcția pentru Cybernetic Score și-a luat un singur gaz. Și să vedem ce va opta. Un fast expand din partea lui Kez. Nu știu dacă Night End, da, se întoarce cu această probă și să vedem dacă va hotărî să-l pedepsească pentru că este atât de greedy, sau se va extinde și el la rândul lui. Night End vede expandul, vede și bunkerul pus și Kez mai pune o baracă. Niciun gaz momentan pentru Kez, asta înseamnă că se va baza destul de mult pe acești mărini până când va tecui la niște unități mai bune. Și a treia baracă tind să cred că va merge iarăși pe acel build de Marine Marauders Medivac și Night End înțelept și și el expandul. Avem un Stalker, iar acea probă buclucașă stă la Xel'Naga să vadă dacă cumva Empire Cast se hotărăște să facă un push așa, să testeze marea cu degetul, însă Cast este mulțumit să adune resurse, să adune minerale. Stalkerul încearcă el așa un pic să vadă ce se întâmplă sus, însă este foarte rapid întors din drum de acest bunker cu mărini. Proba se mută la celălalt Xel'Naga, Stalkerul destul de încăpățânat, aș putea spune, iar faptul că este atât de încăpățânat se datorează acelor shield-uri care se regenerează încetul cu încetul. Între timp, să deschid și Production tab-ul, pentru că de obicei uit să fac chestia asta și deja simt așa câteva priviri în ceafă din partea voastră care ziceți ceva printre dinți, îmi cer scuze. Încă un bunker pentru Kez și un fast robo și un observator. 3 gate-uri pentru Night End. Să vedem acest observator ce informație va aduce executorul lui Night End, dacă vreți să-i spuneți așa. Se îndreaptă încet și calm spre baza terană. Între timp, un engineering bay din partea lui Kez.
Factory-ul 3 barăci și sunt 90% convins că va merge același build ca și în meciul precedent, în meciul 2. Observatorul vede chestia asta. Ok, vedem 3 barăci, vine starportul. Ok, să vedem ce va face Knighten. Knighten trece și el pe coloș. Vedem că a pus de Robotics Base aici. Observatorul în continuare se plimbe nestingerii prin baza terană și nu știu, mi-ar place să văd din partea unor jucători terani să încerce cumva să-și mai diversifice acest bol de unități bio, să scoată un Raven și un Viking doar ca să le enerveze pe inamicul Protoss, pentru că și acești observatori costă resurse, deci nu sunt free și chiar costă 75 gaz și 25 minerale. Deci gazul, care este atât de important pentru Protoss, merge băgat și în această unitate, care, cum să spun, umblă nestingerită, vede tot ceea ce se întâmplă în baza terană. Kez își distruge bunkerul de la intrare și să vedem dacă va încerca un push. Faimosul scout cu factory-ul. Este o chestie relativ ingenioasă, pentru că, după cum vedeți, Factory are 1250 viață, iar să o dai jos ți-ar trebui destui stalkeri. Un Medivac, însă Knighten, ținând Xel'Naga Tower-ul, reușește să vadă acest drop și va fi pregătit pentru el. În continuare, observatorul se plimbă în fața bazei, cred că e pus pe patrol, da? Iar Kess începe să lucreze la acele upgrade-uri pentru infanterie. Și după cum spuneam, Factory-ul își face treaba, scautează și acest colos este neputincios, umblă după ea, nu știu ce vrea să-i facă, o declarație de dragoste sau altceva nu prea poate să-i facă. Iar acel Medivac care se vrea a fi un drop, încet se îndreaptă spre naturala lui Knighten, însă nicio șansă să pătrundă acolo cu 4 Marauders, nicio șansă. Între timp, Kess trece pe producția de vikingi. Nu știu cât de bine se cunosc cei doi jucători, însă din meciurile care le-am văzut cu Knighten știu că îi plac foarte mult coloșii și ar fi frumos din partea UK să mai trântească un starport cu reactor și să producă în masă cei vikingi, mai ales că această hartă este o hartă de macro. Drept urmare, Knighten, dacă continuă să fie nestingerit de Kess, a încercat Kess ceva aici, dar nicio șansă cu ce are Empire ăsta, doamne, Knighten, ce are la naturală. Și să vedem ce face Kess. Se pare că pornește din nou victorios ca în meciul 2 spre baza lui Knighten. Vikingii sunt în număr relativ ok. Avem doar 2 coloși pe hartă. Avem 2 probe, una pusă pe patrol, cealaltă merge să ia al doilea expand, însă nu știu dacă Knighten are destule trupe pentru a-și apăra a doua naturală. Vedem Twilight Council-ul și cele două upgrade-uri de atac și armură, va fi 1-1 și cred că în acel moment Knighten poate să iasă relativ ușor din naturală și să poată să-și apere. Vedem că și-a dat cancel la cea de-a treia, pentru că cred că a prins așa un glimpse cam ce vine împotriva lui și știa că n-avea cum să o apere. Observatorul cred că s-a pus. Și vedem prima bătălie între cei doi. Stalkerii foarte bine reușesc să snipeze un viking și Kess știe că e cazul să-și mai strângă un pic de masă biologică. Vedem și un armory din partea lui, asta pentru că nu cred că o să treacă pe tors sau ceva de genul ăsta, ci are nevoie ca să-și continue upgrade-urile de la Engineering Bay. Knighten optează să facă un expand, nu poți să-i spui hidden, dar mai îndepărtat decât aici. Și îl vedem că pornește
cu 4 coloși, stalker și zeloți, pornește încet încet înspre prietenul teran Kez, care vedem și niște SCV-uri acolo, să vedem dacă vor tanca ceva damage, deși au destul de multe. Și ele, săracele, vor pica primele. Kez la rândul lui își ia cea de-a doua naturală și vedem că optează să o transforme într-un Planetary Fortress. De la Night End vedem că se începe upgrade-ul de Zealots cu Charge, ceea ce este o opțiune excelentă pentru acești Marines, acești Marauders, pentru că Marauderii, știm, sunt foarte buni contra stalkeri, se descurcă binișor și cu zeloți, cu coloșii, însă la zeloți cu charge, când vine un zelot înspre tine, săracul Marauder mai grăsuț de felul lui are slabe șanse să scape din acel angajament. Cel de-al treilea expand al lui Night End este up and running, foarte frumos, probele vin, saturația este perfectă. Și vedem și un sensor tower din partea lui Empire Kez, care încearcă oarecum să-și protejeze expandul și încet încet pornește spre Night End, să vedem ce se va întâmpla. Foarte frumoasă împărțirea trupelor, vedeți acea concavă de care se tot spune și frumos, un blink aici reușește să distrugă 2 vikingi. Foarte frumos. Night End începe să adune acea masă critică de unități și nu îl văd bine pe Kez, sincer să fiu. Are upgrade-uri și pentru vikingi, vedem că upgrade-ul de atac 2 pentru infanterie este aproape terminat. Vedem și un Ghost Academy și un expand din partea lui Kez. Însă armata aceasta cred că este prea mult, sau avem acei zealots cu charge, vikingii trec să oblitereze acești coloși, însă, da, aici sigur, Night End este în avantaj clar, deși a pierdut tot vikingii, deși a pierdut toți coloșii, vikingii aceștia sunt bye-bye. Cel de-al patrulea command center tocmai este terminat pentru Kez, însă nu știu dacă va mai avea cu ce să-l apere. Night End are o forță destul de amenințătoare pe hartă, iar Kez, în afară de acești 7 vikingi și câțiva Marauders și Marines, nu prea mai are altceva. În afară de aceste SCV-uri, săracul este cam terminat și Night End îi descoperă expand-ul și spun eu că fără prea mari eforturi va da jos. Iar pentru Kez lucrurile arată destul de îngrijorător, pentru că acești care au blink, degeaba Steam-ul, voi dea blink-ul imediat, da, corect. Acești vikingi au aterizat, însă n-au ce să facă contra acestor stogări și pierde destul de mult. Încă un colos pe hartă, zelos cu charge, însă nu cred că Kez mai are ce să facă în această ipostază în care l-a pus Night End. Are niște medivec-uri, să fim serioși, Kez cred că este în acest moment terminat. Vedem pe Night End rându-și al treilea expand și un Protoss care stă pe mai multe baze decât un teran este aproape imposibil de oprit. Kez vedem că continuă, nici prea are prea multe alte alternative și vedem și un Ghost, ar putea să întoarcă soarta bătăliei în favoarea lui Kez, 2 Ghoști și vedem că Night End începe research-ul pentru Storm. Chestia asta ar putea să fie foarte, foarte frumos, ar putea să încheie meciul destul de rapid dacă are răbdare și nu își încearcă norocul. Este, cred, foarte încrezător în ce forțe are și de aia și își încearcă acest push. Nu cred că vrea să se angajeze la această rampă.
să nu uităm că acești Marauders sunt ai dracului de răi contra Gateway Units și vedem că nicio șansă pentru Kez în acest moment, i-a scos și Expandul acesta, iar Night End frumos, liniștit, își continuă minarea la cel de-al treilea Expand. Un pic de long distance mining pentru Kez, niciodată nu vrei să vezi acel trend de SCV-uri, este a sight for sore eyes, cum zic americanii, dar ce să faci, asta e, încerci tot. Place de Kez că este un luptător și nu optează să dea GG-ul încă, deși cred că, și vedem aceste high temper cu Stormul făcut, va fi un măcel, credeți-mă, sau eu cel puțin așa cred, pentru că nu vreau să mă uit aici. Vedem un EMP foarte bun, însă Stormul le decimează tot, da, coloșii încep să fie snipuiți de acești vikingi, dar foarte, foarte frumos, Kez rezistă, însă încă un Storm, reinforcement-uri din partea lui Night End cu acest Stalker și nu pot să cred, Empire Kez reușește să-l respingă cu acești Marauder, foarte, foarte frumos jucat. Zic eu, și acel Ghost a avut un rol esențial în acea bătălie, însă repet, Night End stă pe 3-4 naturale, pe când Kez a fost obligat să... nu, n-a fost obligat, stă numai pe 2 și asta nu este bine deloc. Oricât de mult le respinge pe Protoss, el va veni mai puternic și va reuși să te distrugă încetul cu încetul. Vedem acest Zealots cu charge. Stalkerii își fac treaba snipuind ba Vikingi, ba aceste Medivac-uri și Empire Kez încearcă să rămână în acest match, însă acest Stalker cu Blink, nu știu de ce Night End a făcut acea chestie cu Blink-ul, mai ales știind că sunt numai Marauderi în acea armată și cu aceste Medivac-uri. Însă eu zic eu își poate permite. Am văzut că a mai construit o robotică, a dat cancel, 2 coloși pe drum, pe când săracul Kez are niște Marauder veseli cu companionii lor mărinii. Continuă să aducă trupe pe teren, însă nu știu, nu-l văd tocmai bine pe Kez. Uitați-vă ce frumos își vede de treabă Night End, un lone viking aici încercând să fie eroul armatei terane, dar e destul de nervant într-adevăr, dar nicio șansă. Colosul este nemilos în privința lui. Numărul de Medivac-uri începe să crească. Să sperăm că îl va ajuta, dacă nu îl ajută trupele de ground, îl vor ajuta Medivac-urile pe Kez. Nu știu, să ducă steagul de pace la executorul Protoss sau nu știu ce vrea să facă cu ele. În fine, vedem că și Kez are o încercare de a-și pune Expandul, însă Night End veșnic activ. Vedem și un pilon aici, Kez este pe fază și îl va distruge rapid. De fapt Night End îi dă un cancel și vedem un drop aici, s-a vrut un drop și foarte frumos a reușit să-i distrugă naturala lui Night End. Asta ar fi trebuit să facă Kez mai devreme, fiind close by air, ar fi putut să facă niște dropuri destul de interesante, însă l-a lăsat relativ în pace pe Night, în afară de acest drop care a încercat să-l facă aici, altceva nu am văzut din partea lui. Ce armată are Night End. Nu-l văd bine deloc pe Kez și-a împărțit foarte frumos armata, însă să vedem dacă Ghost-ul acesta va avea un rol esențial în această bătălie. Stormul le încep să feedback pe Medivac-uri. Foarte frumos, nici măcar GG din partea lui Empire Kez. Un gest
de rage quit, aș putea spune, însă nu are de ce să fie supărat și a lăsat oponentul în pace prea mult timp, l-a lăsat să tecuie la High Templars, iar când High Templars sunt pe câmpul de bătălie, tot ce înseamnă bio, puteți să-i spuneți noapte bună acelei armate și să vă duceți la culcare. Să sperăm că în meciurile care urmează Empire Cast va adopta alte strategii, sper eu, cred că și voi sperați. Sper că v-a plăcut acest match și vă aștept în meciul 4. Warbringer signing out.